Deci, haideți să vedem. Acesta vreau să fac ultimul episod, așa că al acestei al primului episod, ultima parte a primului episod. Așa că este probabil să treacă de limita de 30 km, va ajunge undeva probabil pe la 40, nu știu exact, dar nu mai are mult, asta știu sigur că nu mai are mult jocul. Dar vom face până să terminăm. Ok. Vei fi bine, știu că vei fi. Vei simți un lucru, dar trebuie să spui altul. Ok, deci trebuie să-i spui ce vrea să audă lui Cersei. Curva dracu. Incest. Mult noroc. Ok, deci nu ia bine. Damn titties. Ei, uite-l pe Tyrion! Îl iubesc pe Tyrion Lannister, este cel mai drăguț pitic de pe planetă. Ei, Tyrion, poți face asta? Știu că poți fac asta, nu trebuie să-mi spui mie asta. Ok, trebuie să merg și eu. Ok, badonca, vreau să văd fundul lui asta. Mergi în pula mea odată. Tyrion nu mă va salva. Cred că era... Nu știu exact, am zis că era Hand of the King aici. Ah, Lady Marjorie. Lady Marjorie! Nu arăți frumos în această dimineață. De fapt nu mai era. Lord Tyrion, domnia voastră? Cu permisia dumneavoastră, lăsați-mă să intru pe Lady Mira al casei Forrester. Kneel before her. O să îngenunchez. Domnia voastră. Regina? Te poți ridica acum. Urâta dracu, nu o spăr femeia. Casa Forrester este o carte din nord loială lordului. Vreau să aud de la fată. Este familia ta loială regelui? Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's not here, is he? She is. The girl can speak. We serve King Joffrey. Joffrey is the one true king. Ok, mint acum. And yet, for centuries the Forresters have been loyal bannermen to House Stark. O casă de trădători, Casa Stark. Păcat că v-au așteptat să câștigați tronul înainte. I agree, Your Grace. They were the wardens of the North. We all served at the pleasure of the king. Clever girl. Foarte inteligentă. Tyrion Lannister the best. Too clever for her own good. The girl did name Joffrey as the one true king. Okay. Is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? Dacă... Asta zic o prostie. Your Grace. He is. And I the Queen Regent and Tyrion the Master of Coin. Tyrion the Master of Coin era așa. The girl has a remarkable talent for answering questions while in fact saying nothing at all. Okay, old allegiances are not easily abandoned. But now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built, and Joffrey will need a steady supply of ironwood. Ironwood? Nu vă dăm niciun ironwood. I'm told there are others who would happily serve that purpose, but I trust we can rely Da, on puteți să bazați pe Casa Forrester. Forster Ironwood does seem rather unique. Yes, Your Grace. Da, domnia voastră. It would be a shame to see it Ar fi un păcat să cadă în mâinile altora. Imaginez că ai face orice ca să previi asta, nu e așa? Da, aș face orice. Lannister, and they do whatever was necessary to save Casterly Rock. Da. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Ok, voi face orice. I would do anything. Cu cine dracu să mă mărit? Asta e problema. I see. Văd. What would you have the girl do, Cersei? Ce vrei să facă Cersei? She fought beside the Starks, wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the war? Nu puteți să faceți asta. Our dear Marjorie here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. Ok. Can we fault her for her mistake? Nu. Should she be held accountable? Ce asta e adevărat? Sunt sigur că regretă asta. I'm sure she regrets it. Perhaps. Perhaps not. Poate că da, poate că nu. If there's a point to this, I hope you find it quickly. Ok, haide, încheiem la povestea? Loyalty can be such a hard thing to define.
This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists looking to reinvent themselves, pretending to be something they're not. Ok. Who knows what lurks? Astea sunt să ziceți care aruncă la Mergerii. You are a girl from the north. Ești o fată din nord, în serviciul lui Lady Marjorie. Her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. Normal că sunt loială regelui. And if your loyalties were Și dacă loialitățile tale intră în conflict dintre rege și persoana pe care o servești, ce ai face atunci? I'm sure she would. Let the girl answer the question. Go on. I would be true to the king, your grace. Ok, aș fi loială regelui. Well said. I was beginning to worry you didn't have your priorities. Da, dar Marjorie mi-a spus să mint. Adică ea știe că eu mint. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaiden in all of King's Landing. My sense is this girl will say almost anything to get what she wants. Ok. Which is not very encouraging. Ceea ce nu este foarte... Ok, de ce face asta? I'd like a word with you, if I may. Aș vrea să vorbesc cu tine dacă s-ar putea. Desigur, domnia voastră. Tyrion, ce-mi spui acum? Tyrion e cel mai amuzant. Te voi conduce eu afară. Dacă permiți. Asta ar putea fi ca o surpriză, dar l-am cunoscut atât deodată. La un turneu în Lannisport. Chiar nici atunci nu l-a crezut pe Roose Bolton. A vorbit scurt, dar tatăl tău m-a lovit ca un om onorabil. Adică ai condoleanțele mele pentru pierderea lui. Familia mea este în pericol. Acestea sunt... Ok. These are trying times, my lord. My family fears what might happen now that the Boltons rule the north. Conduc nordul. Trebuie să răspundă în continuare coroanei. Nu ar trebui să uiți asta. Nici ei nu ar trebui. That certainly took courage. To so publicly declare your loyalty to Joffrey for all to hear. Poor Lady Marjorie was humiliated. Although Cersei seemed quite pleased. Ok, am făcut ce a trebuit, probabil. It was quite the first impression. I, of course, found it all highly entertaining. I don't particularly like her. Yet you did your best to please. Ok. You'll do well. Asta pare o persoană pe care o pot crede și știu că pot să o cred de aia. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in her little charades. I take mine in thwarting them. We must find our amusements where we can. She threatened to give your ironwood to another house. It is the master of coin who decides such matters. The crown needs boats. Coroana are nevoie de bărci. Bărci are nevoie de și oresc în numele coroanei, nu ea. Nu vreau să o supăr pe Cersei. Și ai face bine să nu o faci. I suppose the crown could be persuaded to secure ironwood from House Forrester. Lady Marjorie might not look favorably on such an alliance. And it would infuriate Cersei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous for you. Ok, Tyrion, nu faci asta. Are you willing to risk that? Da, sunt. It may be far too dangerous. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Please. You are a brave girl, aren't you? Ești o fată curajoasă. O să mă gândesc la asta. Now, if you'll excuse me, acum dacă mă scuzi, am promis Sansei că o voi... 3 beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. Ok. The mere thought of them makes me thirsty already. Thank you for the advice. Ok, ăsta este căsătorit cu... A fost obligat să se căsătorească cu Sansa Stark. Sansa Stark fiind fiica lui Lady Stark, sora lui Robb Stark și a Arya Stark... Da, sora și Arya Stark, a lui Bran Stark. A fost obligat să se căsătorească cu el. El, de fapt, are o relație cu o altă persoană din castel, care a fost o prostituată. Și de fiecare dată când ei doi trebuie să se culce, pentru că la un moment dat trebuie să se culce, ea trebuie să rămână gravidă, Sansa Stark, ca nu să fie ok. De fiecare dată ăsta se îmbată și nimic nu se întâmplă și are grijă de ea și o salvează mereu. Deci Tyrion este un om bun, ca să înțelegeți de ce am avut încredere în el. Just be careful. Doar ai grijă, ăsta nu este nordul. King's Landing can be a nest of vipers to the uninitiated. Ok. Ok, ok. Ok, o scrisoare pe care... Mira, I was worried. Mira, eram îngrijorată. How was it? Cum a fost? Cersei has a way of looking Cersei are at un
Ok. It's more than a little intimidating. Este intimidantă. A mers bine totuși. Eu așa zic. That's relief. Cersei is known for being rather. Cersei este cunoscută pentru a fi problematică. Lady Marjorie has spent the entire day working on seating arrangements for the wedding. Ok. Of course, you and I are seated way at the back, here with the 4th cousins and the 9th-born sons. Ah, Sir Jaime. I wouldn't mind tarnishing that white cloak of his. Sarah, what? It's true. And Oberyn Martell, the Red Viper. I'm told he has a paramour. Okay. Which I doubt is Dornish wife. He is quite handsome. And quite passionate. From what este cam poponar, deci Lord Viper este în primul rând poponar, face orgii și chestii de genul și ajunge să moară. Nu știu dacă va apărea asta în joc, dar ajunge să moară. Perhaps Lady Marjorie could make the right introductions. Who knows? We might meet our future husbands. Viitorii soți. Marrying a king? I can only imagine what that would be like. N-aș fi probabil să mă registru cu Joffrey, nu cred că e cel mai interesant lucru de planeta. Would you marry Joffrey if it meant you'd become queen? Nu, nici dacă mai pica cu ceară. He does have a certain look about him, and he's always treated Lady Marjorie well. Nu. I'd be willing to marry, but not Joffrey. Nici să mă pici cu ceară. Well, I would marry him. Imagine the power you would have as queen. Da, până când nu te omoară cu un arc cu săgeți, idiotă. To be my handmaiden. Let's see, who else should we marry? Cu cine ar trebui să ne căsătorim? Brienne of Tarth and Tyrion Lannister. What a perfect match! Sir Bronn and... Ok, ce faceți? Ok, asta e nervoasă pe mine, probabil. Well... Îmi pare rău, doamna mea. I'm sorry, my lady. As am I. We shouldn't have been messing about. Ok. This is not a game. Nu este un joc, este un plan de luptă. Aliați și inamici pot fi făcuți cu fiecare mișcare. Deci se spune că bărbații sunt cei puternici. Regina a fost fericită cu asta ta, Mira. Sunt doar bucuroasă că s-a terminat. Trebuie să-mi cer scuze, aș vrea să-mi cer scuze. Ok, știu. Este mereu cineva pe care trebuie să-l faci să par frumos în fața lui, pentru că pana mea e King's Mi-e frică doar că o să vină mare când o să devin regină. Okay. Asta e cam proastă puțin. Sara, cred că o cheamă. Ești de acord? Oamenii nu sunt așa de ușor de convins. You learn very quickly. Ok, am învățat destul de repede. Your words to Cersei were brave, but I know you must fear what the Boltons might do to your family. I do appreciate your willingness to appease her, as difficult as it may have been. Thank you, my lady. Mulțumesc, doamna. There's been something on my mind. Este ceva important pe care vi-l spun, pe care trebuie să vi-l spun. Aș cere ajutorul odată. I did have a favor to ask of you in return. Whatever you wish to say. Orice spune, poți să spui în fața Sarei. Nu sunt secrete între noi. Este despre familia mea. I trust her. Am încredere în ea. Sara poate să stea. Go on. Ok. Mama are nevoie de ajutor. Forgive me, my lady. I wouldn't otherwise ask this of you, but my mother insisted. Mama It's about my family. Este despre familia mea. Ok. Ramsay Snow. Ramsay Snow. Fac. What would you have me do? Ce vrea să fac? My mother fears our family will suffer if Ramsay is left to do as he likes. She thought if a raven could be sent to the Boltons to let them know House Forrester has the protection of the crown. Okay. I know it's a lot to ask of you, and I wouldn't otherwise, but ok, o pun să minte, cred. A insistat, mai sa. Ok. That is no small request, Asta especially nu este now. însă un favor mic, mai ales and acum. I wouldn't ask this of you otherwise, but my mother has left me Dar no mama mi-a choice. She lăsat nicio alegere, a insistat. Joffrey knows Okay, only Joffrey too well știe your family fought for the Starks. Că familia voastră a luptat pentru Stark, chiar acum vrei să-i cer să ne ajute?
Is the situation Devine. that dire? Este You situația can't, atât my de lady. groaznică? Nu poți, doamnă. King Joffrey won't like it. Regelui Just Joffrey. think how he turned on Lady Sansa. O să fiu I în... will forever be in in your your debt. debt. My family will O forever să be in your fim debt. datori mereu ei, dacă ne ajută. Dă-i puțină, știi tu ce, și I don't know. rezolv Mira. problema. Nu știu, If Mira. Cersei were to Dacă find out, Cersei ar afla... Ești adorată de către Don't rege. let the Queen bully you. You have power over him, Lady Marjorie, as no one else does. Not even his mother. Ok, you have the Ramsay pussy. Snow will arrive at Ca să nu Ironrath spun within a altfel. week. I would never ask this of you if it weren't so urgent. Ok. Mă voi folosi de Lady Marjorie. Mă voi folosi de ea. very well. I'll make Foarte your bine. request, but I cannot promise Nu anything. pot promite Thank însă you, my nimic. lady. Mulțumesc, I will send a doamnă. raven to my Voi family. trimite un crocobag azugat la familia mea, adică un corb. O cioară. Ok. Sala asta mă enervează. Ok. Trecem în altă parte. King's Road, Wolfswood, îl știu pe... Eu sunt ăsta, de fapt. Era zic că îl știu pe fraiul ăsta. De fapt sunt eu. Da, se aude? Mi-a fugit calul. Ok. Cele 7 iaduri. Sunt loial, am un foc loial. Cine? Au! Au, ce fac? Let's play a little game. Ne jucăm un shall joc, we? vrei? Did you know my ancestors wore the skins of their enemies as a coat? Au! Îl știu pe idiotul ăla. Au! Okay. Not my best work, unfortunately. I suppose I have full enough practice. Ok. But he didn't make it easy. What with all that bloody Trebuie noise? să mă dau. Like a drone in the back. Ok. I thought he'd never stop. Ok. As my father likes to say, Cum îmi place să naked să man spună holds few secrets. un om But the flayed dezbrăcat. man, the flayed man holds Okay. none. Pity he didn't know your father was the Warden of the North. Ok. He does now. Cum știe. How much further is it? Cât de departe este spre acești forestări. A day, my O lord. zi, lordul Two meu. at most. Două. Cel What was mai grav. Ce a fost asta? Cred că m-a auzit. Listen. Shh, ascultă. Cred că am fost auzit. Cred că am fost găsit. There. Căluțul. S-a auzit căluțul. Nu! Hear that? O să fiu prins. I know I heard Stay something. still. Stai pe loc. Stai pe loc. O să oprească fix aici. Pot să pariez că asta o să se întâmple. Never mind. Yes! We've Știam că dacă aș wasted fi enough time fugit, already. m-ar fi fugărit și ar fi fost o problemă. Deci mai bine am stat. Am făcut bine că am stat. Ok, sunt curios cine e acest om. Pot merge acum? Vă rog. Vreau să văd cine este. Deși mi-e frică să mă uit. Probabil că este cineva pe care îl cunosc. Acum am descoperit că am un jec pe monitor. Nu, n-am un jec pe monitor, este alias necres. Că n-ai un jec pe monitorul meu. Ok, cine ești? Bloody hell. Oh my god, ce-o să-i facă? Nu știu cine e ăsta, știi ce s-aude muzica asta? Ok. Și am ajuns înapoi la The Wall, cred că e aici. Cred că e zidul ăsta, nu? Nu? Nu, este la... Lord Ethan, Aici, Lordul Ethan. as I was saying, you are young, Ok. and there are those within these walls who are uncertain of your leadership. Ok. But Dar 300 generations of 300 de generații de Forester Lords behind you. stau în spatele tău. Lord Gerhard the Tall, who founded Lord our Gerhard house, cel înalt, and cel your care a fundat grandfather, Lord casa Loren the Bold,
Lord who Thorin seized the back the river Bold. valley from the White Hills. Ok, am înțeles. What did they call my father? Cum l-au numit pe tatăl meu? Lord Gregor the Good. Lord Gregor cel Bun. He was De fair, ce îmi spune? wise, Vreau să fiu la fel greatest ca in battle. el. I want to be like that. Like Vreau my să fiu ca father. tatăl meu. Your father was well regarded by Tatăl nearly tău everyone. a It took fost years, ok. if not decades, to earn. Ok. These were your father's people to lead Aceștia and erau protect, oamenii tatălui and tău now pe they're care yours. i-a condus și protejat. But your father did not Dar bear this tatăl tău responsibility nu a alone. avut responsabilitatea asta He singur. and every forester El lord și fiecare before him chose forester one a man ales whom un they om care trusted să-l above all others. aibă încredere în el. Lord Santinela Lordului. Forester traditions demand Tradiția that a new foresterului Lord cere ca Sentinel must noului be Lord chosen. Sentinel să fie ales. Ok, sunt curios pe cine o să aleg eu. Keep walking, you craven son of a whore. Move. Ok. Summon the Lord. Chemați Lordul, avem nevoie de I've done asta lui. N-a făcut nimic greșit. Încercam doar să supraviețuiesc. Ce ai făcut? Ce prostie a făcut? Lord Ethan. Mace. Cine e acest om? Who is this man? This craven is a deserter and a Ok, thief. este un dezertor și un hoț. S-ar putea să-l omorâm. This house is doomed! Ok, o să moară pentru asta. We all fucking know it! Mori, Quiet, pizda, mă, thief. mai înjura. Eric was Urat. supposed to be guarding our weapons, but Okay. instead we caught him stealing them. Pentru asta chiar merită să moară. 2 shields and 3 spears. Is what Sir Royland said true? Yes, my lord. I fled. We should all flee. Nu. It's not stealing if you're taking what's yours by right. He speaks true. I've a family to feed. And not 2 coins to rub together since Lord Gregor left us to rot here. Nu Where's merită să our spui asta. pay? Unde este A plata share noastră? of bread and wine grows Pâine, smaller every vin, day. avem... Ok. Leave the poor man alone! Poor man! Ethan, I know these words are hard. Știu că invitația să scrie, dar sunt oneste. Casa asta We'll se never survive distruge. the coming winter. Most of us won't even live to see it. Then you admit to the crime, in front of all gathered here. I am only what this house made me. You cannot expect a man to live on loyalty alone. Ok, ba poți să faci asta. Ok, o să You moară. address him as Lord. Pentru asta chiar o să moară. Lord Ethan, you must decide the punishment. Lord Gregor always took a thief's fingers. 3 of them. Now may not be the time for harsh punishment. The men are on edge as it Men is. need to know they cannot do whatever the fuck they please. Their Da, lord trebuie să will not impun permit. autoritate. Eu asta cred, eu asta fac Send acum. him to the wall. Îl pot trimite la zid, pot să las în pace sau pot să-i tai degetele. Voi decide, vedem ce îmi zice, ce alegere am. Este un hoț, să-i luăm If degetele. you punish me, you'll be punishing an innocent man. It will be an Ca asta injustice zici for me. tu? Please, my lord, my family depends O să iau on cele 3 degete. Să vă explic de ce, pentru că eu trebuie să-mi impun autoritatea aici. Aș vrea să-l trimit la Wall pentru că l-am trimis și pe ăla care într-un fel mi-e rudă sau cunoștință. L-am trimis la The Wall pentru crimă, nu pentru furt, pentru ceva mai grav. Dar lui o să iau degetele pentru că trebuie să învețe respectul. I, Ethan of House Forrester, Lord of Ironrath, name you a thief. Te numesc The hoț. price for your crime is 3 of your fingers. Help, please, my lord! Ok, trebuia să fac asta. Lord, please! Please, no! Au. My lord, normally it is the Lord's duty to carry Au, eu trebuie să fac asta? out, but I am willing to carry it out. O fac eu. I will carry out the sentence. This is injustice, my lord! Ciop! Ok, sunt lord, trebuie să-mi impun voința. Aia nu o să fie bucurați pentru mine, dar eu trebuie să-mi impun voința aici. That was certainly unpleasant, but a lord must mete out punishment when it's due. Da, Not just yourself, of course. a fost... It's a Lord's duty, so I A did fost ce it. trebuia să fac, credeți-mă. Așa consider eu You ce heard sunt. what the thief said.
I expect this sort of thing will happen again. But a sentinel can help you in the face of disloyalty. You need someone you can trust by your side. Ok, trebuie să merg sentinela. Someone you can rely on, no matter the circumstance. Possessing wisdom. Who do you think I Sunt should curios pe choose? cine alege el. There are two capable men for the role. Ok, vă voi alege pe cel care este mai Both want bun. the job, but neither thinks very highly of the other. Ok. How do I decide between them? Talk to them. Vorbește Solicit cu the ei, opinion solicită of people opinia close oamenilor to you. apropiați ție. Here, the bracer of the sentinel, the badge of office. Tonight is your first small council meeting. It would be wise to bestow this bracer upon your chosen sentinel then, to show that you are decisive and in control of this house. Ok. Your sentinel will wear this for all to see. O să fac alegerea cea dreaptă. Choice as sentinel. Come speak with me when you're ready to convene the small council, my lord. Da. M-a văzut ăla și nu se mai uită la mine. Și ăsta. Cred că o să le castelanul, nu știu de ce, dar asta este ce cred eu că voi face. În care... Da, vreau să le castelanul. Hai, vorbim cu ăsta. Maester? Da, Yes, Lord. poți să chemi. Are you prepared to name your Da. sentinel? Da, sunt. Yes, Maester. I'm ready. Very well. I will convene the small council at Ok, să chemăm Consiliul. Da, castelul. Ok, iar suntem cu trotițele amuzante. Ok. Ședința de Consiliu a început. Eu sunt regele, eu comand tot. Și voi alege pe castelan. Nu știu exact cum îl cheamă, însă am încredere în el față de ăla. Am și în el încredere, însă îl consider mai bun ca soldat decât ca sfătuitor. You may sit. Puteți să luați loc acum. I believe Lord Ethan has reached his decision. Before I name my sentinel, Trebuie să vă I spun must tell you. că sunteți amândoi. Duncan, Royland, this house needs you Are both. nevoie de amândoi casa asta, dar poți alege doar unul, my lord. Let him be on with it. Haideți să terminăm cu asta. Many thought either of Moi you au would make crezut a că fine sentinel. ambii ați face o sentinelă bună și eu cred același lucru, dar mi-am luat decizia. Îl aleg pe Duncan. În primul rând, el știe e singurul care știe secretul acela. Probabil mă va ajuta cu acel secret. Deci, și asta consider că este un punct de vedere foarte bun să aleg pe Duncan. Pe lângă faptul că este mai calculat decât ălalt și eu nu sunt prea calculat, deci mă va ajuta el. You will be my sentinel. Duncan, voi fi sentinela mea. This is reckless. Lord Ethan has made his choice. Ok, mă enervează ăla acum că s-ar putea să mă trădeze pentru că am I will făcut asta. not disappoint you, my lord. Ok. Mi-e frică acum. Că m-am gândit și la asta. Sentinel, Acum, what do you sentinelă. have to report Ce at ai Ramsay spui despre Snow? Ramsay Snow? Our scout says only a day's ride from here. Ok, și că este la With o no zi time to distanță, waste. nu avem timp de Who pierdut. knows what he's capable of? We need to Nu vă prepare for the panicați. worst. There's no need to panic. We can devise a plan to deal with Putem it. face un plan să ne ocupăm de el. Boltons need our Boltonii au people to nevoie de harvest oamenii the noștri ironwood. pentru a Even the recolta bastard Ramsay ironwood-ul. must Chiar și understand bastardul that. Ramsay Coming înțelege here to asta. negotiate. Nu vine aici să We must negocieze. answer with the Trebuie să sword. răspundem cu sabia. Bloody suicide. Este You sinucidere. gamble with the lives of everyone within these walls. Nu, n-aș face asta. Ignore Sir Royland. You named me sentinel. Ok. Ăla o să ne și să plece. He cannot be This trusted. is the bloody small council. Lord Ethan deserves to Opriți-vă. hear from all of us. Enough! Would my father have stood for this kind of bickering? Neither will Sunt I. regele. Ok, nu mai place de mine. Sir Royland is clearly Sir able and Royland, ready to take up okay. arms, but the rest of our soldiers Soldații are noștri nu not. sunt buni We încă. need to take a cunning approach. Diplomacy. Diplomație, can be a sharper diplomație, instrument trebuie să than a folosim sword. diplomația. The Bolton sigil is a flayed man. Force is the only thing they understand. Gentlemen, please. Ok. Thank the gods Mira has asked Lady Marjorie for Ok, her help. Lady Marjorie o să ne It's ăștia not să... too late for the Crown to intervene on our behalf.
But we must have a Trebuie să avem plan un if Mira's plan. efforts are not successful. Însă, I trust Mira's judgment. ce mi-ai I don't recomandat? doubt she did everything within her power to help Trebuie us. să fim We all unificați. must agree on the plan. Trebuie să fim toți de acord pe We același plan. cannot leave until we have Nu a putem pleca până consensus. când nu avem un consens. Why not make an offering for peace, my lord? Yeah, the wisdom of the Citadel. We can give the Boltons ironwood in exchange for their protection. Nu. You must be mad. It's pure folly to just give away the only currency we have to bargain with. Enough. Nu voi face asta. Vom folosi My diplomația. new sentinel favors a certain approach and I agree. Ok. I shall use Voi diplomacy folosi with diplomația Lord cu Lord Snow. I would be foolish to pick a fight without negotiating first. I'll offer our allegiance and try to reach a reasonable agreement. If you aren't ready for a fight, you're bound to lose when one breaks Okay. out. Ethan has made his opinion known, and you will respect his decision. Ok. Forgive us, my lord. We Iată-ne, are, of lordule, course, here to suntem serve you. aici să as we servim. served your father. Cum l-a servit pe tatăl tău. Aye. Da. Well then, Ei, let's atunci decide să how we shall decinem- set the stage for Ramsay's arrival. Ok. Invite him into this hall and meet Invitați-l him aici face to face, și să întâlnim lord to față în lord. față, lord la Ramsay lord. Snow is no lord. Ramsay Snow nu e That's lord. absurd. Este absurd. You meet him at the gate with as much force as we can muster. Nu. Make him wait. Let him gaze No. upon Ironwrath. And when he enters, he'll know it's only because you allowed it. Sună și sta un plan bun. Însă nu. Îl voi... I will meet him at the gate. Nu! Very good, my lord. I shall prepare the men. Men? We hardly have any. It's a foolish plan. How many years have I served this house? I cannot listen to that bloody idiot anymore. Forgive me, my lord, but you are not ready to be lord of this house. You're likely to get us all killed. Stai jos! Sit down at once. Acum. Ok, l-am pus la punct. Apologies, my son. But now that it is settled, we know what we must do. You will meet Ramsay Îl Snow vei at pe the Ramsay Snow gate, la poartă. and we will not offer our Și iron. nu vom oferi Ironwood-ul. And Asta e don't cel mai worry, Lord important. Ethan. I will stand beside you, where your sentinel belongs. Ok. Am Then înțeles. perhaps we should adjourn. We have to Trebuie prepare să the pregătim casa house. acum. My lord, you have named your sentinel, but you still seem conflicted. And no matter what, you can't be indecisive. Not if you want to help this house. Ok. Am înțeles. Forgive me. Iartă-mă. Ok. There will always be those who question your leadership, which is why you need allies you can rely on. Familie. Family. Mira has done everything she can in King's Landing, but there are others who can help us. Ok, poți să și What alții about de your aici. brother? Asher, ce-ar fi să-l chemăm pe Asher, da? You want to bring him back? He's a skilled fighter, but what's more, he has the will to fight. Ok, nu știu cine e Asher. E fratele meu, să nu știu nimic despre el în scau. He always protected you and your sister. Tu l-ai Why would you bring him exilat. back after you exiled Deci him? ea l-a He exilat. exiled himself. He has no desire to rule. Deci nu vrea să conducă și de asta a fost nevoit să plece. Aha, Asher is volatile, volatil. Este, dar are that is putere. his strength too. Do you remember the Miller's Îți amintești, băiatul How he Miller, tormented cum te-a torturat? I wanted to intervene, Am vrut să intervin, dar tata tu a spus nu. Ethan trebuie să-și câștige singur luptele. Foarte When interesant. Asher saw it, Dar când Asher a he didn't văzut, take a breath. nu a ținut. He grabbed the Miller's boy by the Ok. neck. That was his first Ok, l-a bătut instinct. pe șaua ăla. Asher knocked out half the poor boy's teeth. Ok, a scos jumătate din dinți. Of course, your father was furious, but you were in danger and there was nothing else Asher needed to Okay. know. Asher does not hesitate. He acts, and we need that. Ok. You have many fine qualities, but you do not have that anger inside you. Ok. It's something we could use. I'm not like that, but I don't need to be, do I? Ok. No, but you need someone who is. Ok, avem nevoie de standing Asher, beside deci. O să-l chemăm și pe el. Ok, lăsăm cu Slatan. I'm trying to do what's best for Încerc să this fac ce este cel mai bine what pentru this family familie, needs. pentru ce are nevoie Ethan, familia asta. let me Ethan, send lasă-mă Malcolm să-l to semn pe Essos. Malcolm la Essos. Trimite-l pe Malcolm la Essos, să-l vom Malcolm chema will pe go to Essos Asher, and pentru bring că avem Asher nevoie de Asher.
Ok, du-te! Thank you, Ethan. Mulțumesc, I'm Ethan. glad you will let me Sunt do fericită this. că m-ai lăsat să fac asta. Know that you never stand alone. Acum trebuie să știi că nu vei sta niciodată singur, ești un Forester. Mira stă cu ea, stă cu noi și ne va ajuta. Ok. Am început să obosesc. Și cu tot tradusul din engleză și așa e un pic greu. Nu i-am ținut minte numele. Însă este de la Forester, asta e sigur. Ok. Să iau stilul. Nu cred că e bine ce am făcut. Și am să iau și cheia. Nu cred că e bine ce fac. Însă voi face orice să-mi protejez familia. Absolut orice. Și dacă asta înseamnă să trișez, o voi face. Marjorie? Oh. Lady Marjorie is still with the king. I thought you'd want to know. Ok, este încă cu regele Lady Marjorie. Mulțumesc. Mira, look. Mira, uite-te. The other day when you asked Lady Marjorie for help, I only spoke Ok, out ai of vorbit fear mai for din her. frică. Ești o târfă. I want to help Mira you o if cheamă pe there's asta, gata. anything I can do. Your poor family. Uite I ce ai can't auzit. imagine how you must feel. Please don't repeat what you heard to anyone. Ok. Of course. Desigur, n-aș face asta niciodată. Lady Marjorie Sera. is always Lady saying how Marjorie important a spus friends mereu and cât de allies important are in sunt King's prietenii Landing. și aliații Just know, I will debarcaderul believe regelor. you Doar ca să știi, forever. voi fi aici dacă vei avea... Ok, sunt curios ce s-a întâmplat. Lady Marjorie spune că e de bine. Oh my god. My lady. My I'll leave lady, you to o să talk. plec și să vă las vorbiți. Dacă nu i-a scăpat să stea, înseamnă că e de rău. E totul ok? Are you all right, my lady? Nu, nu sunt. O zic că nu sunt. The king was not Regele inclined nu to a offer fost help for your family. de acord să I'll ofere leave this ajutor. mended. Gods. Ok. He said I was too A easily spus swayed. că am fost prea ușor. And he nu știu reminded cum. me Și mi-a that I am amintit not yet că his nu sunt wife. încă nevasta lui. I allayed his fear. For now. But it will be a long time Okay. before I can ask him for anything again. Ok. Nothing I said could cheer him. I'm so sorry, my Îmi lady. pare rău, my I should lady. never have asked you for the king's help. N-ar trebui niciodată să fac asta. Margie a apreciat asta, mă bucur. Margie e Understand, ușor de it was my impresionat. mother's plan, not mine. Înțelegeți, n-a fost planul Just mamei hope you mele. can find some way to forgive me. Sper să găsiți o care să mă ajutați. Adică să mă iertați, scuzați-mă. Și voi. This is simply not how things are done, Mira. Not in King's Landing. Ok, nu așa se fac lucrurile în King's Landing. my lady. Îmi pare rău, doamna mea, domnița mea, cred, de fapt. Că e. Soon I will be În curând voi fi regină and maybe și voi fi then într-o I'll be in a poziție better mai position bună to să te help ajut. you. Dar până atunci now- trebuie să fim amândouă Now, precaute. we must both be cautious. I must send a raven. Trebuie să I have trimit to un warn my crocobaz family. augat la If you'll familia mea. excuse me, my lady. Dacă mă scuzați, doamna mea. Ok. Pot să falsific scrisoarea, însă nu o să o fac. Sau să o fac. Milady. Domniță? Nu! Begging your pardon, milady. Ok, ce a văzut ăsta? El era, credeți, uitat de acolo? I'm glad to see you. Mă bucur să te văd. Thank you, milady. Mulțumesc, I doamnă. hope you saw. I was right before. About Lady Marjorie and Queen Cersei. Ok. I just want you to know, I can help you if you'd like. Aș putea And să your ajut family, if pe you're tine willing și to trust familia, me. dacă vreți I să hear mă all țin sorts de of mine. things. Things Au that tot could felul be de useful for chestii. you. Cum aș putea să am How încredere can în I tine? trust you? Chiar asta mă întreb și There eu. are spies Sunt spioni everywhere peste in tot King's în Landing. debarcadelul Which is why regelui. you must trust me, milady. De aceea trebuie să mă You asculti. need Ai nevoie de allies. aliați. Hopefully I've proven I can be useful to you. I'm sorry. Îmi pare rău. I Chiar really trebuie să must plec. go. Și doar să nu cu FPS-ul, Please gata, don't și revin. despair. Te rog, nu I know dispera. people who- Știu persoane care People who'd be willing to help you. ar dori să te ajute. Ok, ciudatule. Fucking YOLO, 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 YOLO. YOLO. Ok, m-a văzut idiotul ăsta. Ce se întâmplă? Suntem înapoi la Foresteri. La reședința Forester.
Unde este Sir Royland? The man values pride more than honor. And without King's Landing. Și fără debarcadorul regiului. Știu că ai crezut că Mira ne va putea ăștia, dar sunt sigur că ne putem descurca și singuri. Sper. Sper, chiar sper și eu că va fi bine ce am făcut. Ai făcut decizia corectă, lordul meu. Oamenii lui Bolton se apropie. Ok. Ok, să vedem. Ok, uite-l pe Bolton. Something wrong with your gate? E ceva în regulă cu poarta voastră? Ok, ăștia sunt oamenii pe care îi avem. Well, aren't you the little lord? Nu ești tu, micuțul lord. Nu e așa că nu poți deschizi ușa. Vrei să așteptăm? Ok. Now let me in. Acum lasă-mă să intru. This is a lovely pile of timber, isn't it? Okay. You may enter. Poți intra. Oh, may we? How gracious of the Lord to allow us in. Ok. And you said he wasn't a proper lord. Și ai spus că nu este un adevărat lord. Mă enervează omul ăsta. Și în serial mă enervează. El există și în serial, dar mă enervează. Ok, l-aș putea omorâ aici. For the new warden of the north. Let me guess. Forrester Ironwood. Carved by our most skilled craftsmen. Ok. I-am făcut. Doesn't look like much. Don't know what's so special about it. Tatăl tău va aprecia asta, bastardule. Our ironwood is highly sought after. My father is not so. Tatăl meu nu este așa de ușor de impresionat. Yay! Not nu e rău. Lord Whitehill, can your lot Lord do Whitehill, this? pot face tăi, dacă ne dați destul timp. Haha. But not this. Ok, ăsta a fost un lucru bun. Ok. Însă nu renunț la Ironwood. Asta e clar. Și nici la porcii mei. Nici la bacon. Quite the army you have, Lord. Ce armată avem noi, nu e adevărat. Foarte impresionat. I-aș putea omorâ pe amândoi aici. Chiar aș face asta. Dar nu fac asta. Haideți să intrăm. Ai, mă doare spatele. Filmez deja de aproape 2 ore. E interesant. E o experiență pe care n-am mai avut-o până acum, să filmez așa într-una. Sper să fie amuzant. În continuare. Ok. Look at that. More forest. Mai mulți foresteri, ok. Lord Ramsay. Lordule Ramsay. Come out where I can see you. Vino aici unde te pot vedea. Nu face asta. Lasă-mi fica în pace. Fata, sora, câinile, hamsterul în pace. We really must focus on the business at hand. Lord Ramsay, I understand you've come here for assurance of our fealty. Fuck fealty. We came here for Am venit pentru We'll justiție. get to your justice. Ok. First. Mai întâi, let's see să vedem bend the knee to my father. Lord cum îngenunchiți în fața Lordului Bolton, stăpânul din nord. Words are wind. Anyone can say. Ok, pot să fac asta, nu e mare chestie. Ha! That wasn't so hard now, was it? Ok. Nu știu dacă e bine exact ce am făcut. Uite care e treaba. Nu-mi pasă despre realitatea voastră. The crown, however, Coroana whatever you've been vrea ce supplying aveți. the Starks for centuries. Orice ați dat Starcilor pentru atâta timp. I expect you'll do the same for us. Sper că veți face asta și pentru noi. Tatăl meu m-a promis multe regelui. Nu aș vrea să-l faceți un mincinos, nu-i așa? That wouldn't reflect well on me. Nu. No, Nu, Lordule Ramsay. That's a good little lord. Ăsta e un lord bun. You can't trust a Forrester. Nu poți să avea încredere într-un Forrester. They murdered our men. Ne-au omorât oamenii. It was a Forrester squire who did it.
One Whitehill soldier dead. One Bolton. No, you're mistaken. That's not how it happened. Our men are dead. How it happened. Cum s-a întâmplat este irelevant. You had me stand out in the wind and muck so you could show off your pathetic little army. Yeah. That sort of insolence from one of our loyal bannermen will not do. Okay. So I've come up with a solution that will benefit everyone. The Whitehills will be taking control of your ironwood from this day forward. Nu face, nu. The ironwood. But that is our livelihood. Then you'd better well find another fucking job. O să refuz chestia asta cu orice preț. You can't do that. Why not? You know something the Whitehills don't? Da. We are talking about trees. You grow them, you cut them down. We have loyal craftsmen who make the finest weapons. The Whitehills have no such craftsmen. Okay, am dreptate aici. Do you want ironwood for the next 5 years or the next 50 generations? The little Lord down the point. Aha. We'll try this. Lord Whitehill will take half of your ironwood, and we'll see who fares better. Half of something is better than the nothing you had before. Ok, are dreptate și cu asta, dar nu to ensure there's no trouble, Lord Whitehill will install a garrison of 20 men within your walls. At Ironrath, that we cannot abide. Cu asta nu putem fi de acord. Ethan, stai! Help maintain the king's peace. And make sure there's no more trouble. Okay, we'll bar the gates. Too late for that. Ok. Am încurcat-o. Cred că am greșit pe undeva, bine am greșit, am... Griff. Griff va conduce această garnizoană. Nu ai niciun drept. Ok. Please, Duncan, don't. Ok. Look at this, little Forester. Nu face nimic, ce vei regreta. Are you? Fuck my life. Am încurcat-o, prieteni. Lord Ramsay, please. Lord Ramsay, te rog. Și tu, Lord, ești sora cea mai mare? I'm his twin, my lord. Sunt geamăna lui. Oh, twins. Well, like the Queen and her brother. Well, hopefully not just like the Queen and her brother. I never had a sister. Always wanted one. Ok, nu o să ai niciodată o soră. Ajunge Lord Snow. I have an idea. Am o idee, vei veni cu mine. Nu! You can be my highborn ward. Nu. Lord Ramsay, that's enough. Do you like hunting? Îți place să vânezi? Let her go. Lasă-o să plece. She's quite pretty. Your sister. Captelia. Papuco. Ok, mi-am protejat sora, numai că mi-am protejat sora, idiotule. I suppose you can stay. Am salvat-o. Mi-a fost frică că o să o moare pentru o secundă. What have you done? But I don't want a bold lord. Ok, nu cred că trebuia să fac asta, cred că am greșit. Far too much trouble. Ethan! Ethan! No! No! Even though you did bend the knee. I think we've come to an understanding. Lord Ethan! I certainly feel better about all this. Cred că am greșit undeva, prieteni. The Foresters need to keep their end of the bargain. Ok, și cine va fi nou? Take the boy in your ward. No! Kill him. They give you any trouble. Ok. Lovely meeting all of you. Ok, am încurcat-o. Am greșit. Poate nu moare. Stop! Let it go! Stop them! Sper să nu moară, să nu moară, adică sper. Do something! A murit. Fute-mași, fute-mași, fute-mași. Povestea ta a început. Următoarea dată episod... am terminat episodul în sfârșit. Data viitoare la Game of Thrones. Ok. Ethan sacrificed himself for us all. He saved pentru toți, a salvat viața Taliei și va fi
ținu minte ca Ethan cel... Lord Ethan named me Sentinel. I will lead this. Ok, va concel ca asta, deci. My sister asked you to swear loyalty to her son, and you did it without flinching. We can't let them hurt Ryan too. We have to Trebuie să-i oprim. Cine va fi regină sau rege? Nu vom sta singuri. Sunt cei care se vor lupta pentru noi. Cei care țin casa Forrester deasupra oricărei loialități. Cei care nu se vor opri până atunci când Ethan este... Ok, până când Ryan este din nou acasă. Casa noastră nu va cădea. Vom fi pregătiți. Nimic nu vine fără un preț, doamna mea. Ești pregătită pentru ce s-ar putea întâmpla? Ok, să vedem ce am făcut noi și ce au făcut alții. 55 am ales cum trebuie la Bowen, am stat cu Bowen, majoritatea am stat cu Bowen, jucătorilor care am jucat. Toți am jurat credință regelui. Doar 17,9% i-au tăiat degetele lui Eric, care cred că are un meci, cred că era important. 63,5 l-am ales pe Duncan și doar 41 l-am întâlnit pe Ramsey la poartă. Astea au fost toate alegerile importante? Ok, prieteni, încheiem acest episod aici. Ultima parte, de fapt, din acest episod. Vom continua și cu celelalte episoade. Cred că vom avea pauză de o săptămână. Eu am jucat totul la un loc, ca să nu se piardă, să nu pierd eu ideile. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut această serie și acest episod, puteți dați un like și un share. Rămâneți pentru anotație de la sfârșit. Lăsați un coment și abonați-vă la canal dacă nu sunteți deja abonați. Până data viitoare, la revedere, prieteni, și nu uitați că ne vom vedea în episodul viitor.